Absolvenții din 9 clase de la Colegiul Tehnic CF Unirea din municipiul Pașcani și-au luat rămas bun vineri 27 mai de la anii de liceu prin cursul festiv. Tinerii și-au făcut cunoscută bucuria în tot orașul prin marșul lor de la școală și până la primărie, unde a avut loc festivitatea. Cursul festiv a fost deschis cu imnul absolvenților, iar apoi cu discursul directoarei Daniela Orășanu. Dragi absolvenți ai promoției 2018-2022, a 102-a promoție a unei școli construite, inițiate de oameni, de pionieri, constructori, veniți din toată Europa să facă drumul de fier în nordul Moldovei. Cum se schimbă vremurile. Acum mult timp veneau din Europa și construiau în România. Astăzi, mulți dintre voi vă pregătiți să plecați în Europa să construiți alte drumuri. Profesorii, cei care i-au îndrumat și educat pe copii să devină tinerii de astăzi, au urcat cu toții pe scenă în aplauzele absolvenților. Și aici, până la urmă, viața unui elev începe cu un profesor, dar și o școală nu poate exista fără profesori. Vă rog să-mi permiteți să chem alături de noi pe scenă pe profesorii de la Colegiul Unirea. Nu o să încep în ordine alfabetică ca la catalog, o să încep exact cum sunt așezați pe scaune ca să fie mai ușor să ajungă pe scenă. Doamna profesor Panțâru Gabriela! Domnul profesor Dragoș Bătăluță. Doamna profesor Daniela Diaconu. Doamna profesor Ionel Oltea. A urmat apoi cel mai important moment al cursului festiv și anume premierea șefilor de promoție pe fiecare profil, dar și pe școală. Cel mai bun din instituția de învățământ în toți cei 4 ani a fost Bogdan Cristian Timofte, clasa a 12-a I, profil Științele Naturii, cu media 9,80. Promoție Colegiul Unirea 2022. Nu mai e o fată, e un băiat. Cu media 9,80 pe cei 4 ani, Bogdan Cristian Timofte. Bună ziua! Nu o să vă țin mult, o să țin doar scurte cuvinte de mulțumire. Cum zicea Călinescu, din mine însumi nu pot să ies. Și mulțumirile mele merg în ordine, cum a fost menționat de 3 ori până acum, doamna iată, Dori Paula, doamna profesoară de română, fără de care eu nu aș fi acum pe scenă să țin un discurs. Vreau să mai doresc o mulțumire doamnei Acatrinei, profesoara de matematică, pentru care mi-a gravat o impresie foarte puternică tuturor străduințelor sale pentru ca noi toți să trecem bacul, ca noi toți să o ducem cu bine pe picioarele noastre. Cursul festiv poate fi văzut integral pe ziarul bit.tv.info și canalul de YouTube cu același nume.